Elena Udrea, noul dosar în care apare numele lui Traian Băsescu. Se vorbește despre bani, cel puțin 5 milioane de dolari și aici sunt multe de clarificat. Băieții deștepți, adică Bogdan Buzăianu, mai ales de la Energy Holding, cel cu care spune Elena Udrea, eu, cu Buzăianu, că eu, asta spunea înainte de audiere, mă certam din 2005 și da, o să vedeți în această seară cum l-au adus spre ei pe Buzăianu, Băsescu și Udrea. Mai întâi, hai să vedem ce e în acest dosar, pe surse și de ce News a dat detalii extrem de interesante. Traian Băsescu, de fapt, este prezentat ca omul care superviza și controla ce mișca în domeniul energiei de oameni martori în dosar. Vă repet, Elena Udrea fiind singura prin care pare să se reușea accesul la președinte și, de asemenea, spun procurorii prin care treceau comisioanele. În 2011, Hidroelectrica amenința Energy Holding, adică pe Buzăianu, omul care i-ar fi dat banii și Udrea nu neagă, zice, da, banii erau pentru PDL, cu rezilierea unilaterală a contractului, Buzăianu ar fi acceptat astfel să remită o parte din suma pretinsă, spun procurorii de Elena Udrea, 5 milioane de dolari, prin intermediul lui Radu Budeanu. Interesant, de asemenea, o altă latură, numirea la Hidroelectrica. Mihai David, care a ajuns în 2009 director la Hidroelectrica, prin ordin de ministru semnat de Adrian Videanu, pare să că ar fi mers împreună cu Silvian Ionescu. Știți cine e Silvian Ionescu? Șeful pe linie de securitate a lui Traian Băsescu, cel care singur spune asta, au mers la Videanu ca să-l numească șef la Hidroelectrica pe David. Și Videanu ar fi spus că numirile în energie le face doar președintele Băsescu. Apoi ar fi încercat să ajungă la Traian Băsescu prin Tudor Șerban și Mircea Băsescu. Dar tot nu le-a ieșit. Și într-un final Mihai David ar fi mers cu Silvian Ionescu la Elena Udrea și apare ordinul de ministru al lui Adrian Videanu și Mihai David este numit la Hidroelectrica. Traian Băsescu aici spunea ADC News, poate fi suspectat de trafic de influență dacă procurorii merg până la capăt. Cum o vezi, Oana? Vreau să-i salut și pe Daniel Flora, deputatul membru al Comisiei Juridice din partea PSD, care tocmai ni s-a alăturat. Mulțumesc mult! Mulțumesc mult pentru invitație! Sunt lucruri certe aici și sunt lucruri extrem de tulburi. De exemplu, eu nu știam acest ultim pasaj cu Tudor Șerban și așa mai departe și de aceea eu nu cred că lucrurile au fost neapărat așa cu implicarea personajelor pe care le-am văzut mai devreme. Eu cred că era clar pentru Buzăianu și toți cei din gașca lui, mai ales că în cazul lui Buzăianu trebuie să spunem lucruri, nu vorbim doar de Energy Holding, vorbim de trei contracte mari, pentru că și în spatele societăților Alpic, Rom Energie și Rom Industries, sau cum se cheamă celelalte, și Guzman Industries. Pe Guzman s-a transformat în Alpic. Așa este tot Buzăianu, da, în spatele acestor societăți. Ca atare, eu nu cred că Buzăianu era atât de infantil, să spun așa, încât să încerce să-și rezolve problema cu șeful de la Hidroelectrica sau cu Tudor Șerban sau cu Silvian Enescu sau cu Videanu, poate. Cu Videanu poate că au fost și niște relații, s-au speculat așa cum s-au speculat multe în legătură cu contractele date direct de Videanu, cu relația cu Mihai David și așa mai departe. Bun. Ce este însă un lucru cert? Că Traian Băsescu și Elena Udrea au stăpânit acest domeniu. Asta cred că este esențialul care nu poate fi negat. Și de-aia spun că Buzăianu nu cred că se ducea la nimeni altcineva după experiența ALRO decât la Traian Băsescu. Nu de acest. Avem niște elemente care arată cine sunt cei care au controlat domeniul energiei. Și cum faci și cum învârți ajungi la Elena Udrea. De exemplu, secretarul de stat la Ministerul Economiei a fost un om adus, Stafie îl cheamă, de la șef la parcări la primăria lui Pinalti, a ajuns secretar de stat, da? Secretar de stat pe domeniul energiei. Șeful de la parcări. Experiența lui în domeniul energiei era fabuloasă, cred că trebuie să recunoaștem cu toții. Șef la Hidroelectrica, a fost pus domnul Folescu, adus de alt prieten al Elenei Udrea, domnul Florin Popescu de la Dâmbovița. În momentul în care Ariton a vrut, am povestit această scenă de multe ori, în momentul în care Ariton a vrut să-l schimbe pe Folescu, există relatări despre scena în care ar fi dat năvală Florin Popescu peste Ariton în birou și i-a zis, mon cher, îți dau foc la birou cu tine înăuntru.
Există foarte multe astfel de legende. Nu să trecem pe la întâmplător. Exact. Este dosarul, domnule Ciuvică, dosarul în care în sfârșit îl vedeți și credeți că Traian Băsescu va avea de dat explicații? Nu, cum? Avem mărturia în dosar, înțeleg, Silvian Ionescu, avem mărturia că tot știam că a fost pe la DNA și vedem în câteva clipe și care era relația cu băieții deștepți, până unde Silvian mergea. Ionescu neagă că ar fi dat vreo declarație în acest dosar, Adrian Vidanu de asemenea neagă scenele de mai devreme. Adrian Vidanu n-a fost nominalizat aici. Nu, cum ca să văd. Bine, e foarte mărturie. Interesantă și discuția dumneavoastră cu energia, cu palpic, cu chestii, dar nu are treabă cu dosarul ăsta. Dosarul ăsta e făcut ca să mai bagi odată la pușcărie pe Udrea. Și au luat o rămurică din tot arborele ăsta pe care îl descrie doamna Stancu de mulți ani, doamna Zafir, de mulți ani de zile. Au luat o rămurică din tot copacul ăsta care a însemnat mega hoția cu energia, în care Buzăianu, sigur că a fost actor principal, dar au mai fost alți zeci de actori. Ei au luat chestia asta cu șpaga aia de 5 milioane care reprezintă una din zecile, dacă nu sutele de șpăgi care s-au dat în afacerile astea cu energia, ca să se ducă la Udrea. Pentru că e vorba de același război între oamenii lui Băsescu, cei care au rămas șefi în sistem, care vor să bage la pușcărie pe alții care nu mai sunt șefi în sistem, după cum foarte plastic spunea domnul Băsescu. Nu e făcut pentru Băsescu, Băsescu încă se bucură de o super imunitate, dar este lovit prin intermediul doamnei Udrea. Foarte tare doamna Udrea, el a zis de data asta nu o mai duc la pușcărie băgându-mi degetele în nas. De data asta vorbesc. Vă dau și pe voi în niciun caz pe Băsescu, ci pe șefii de la FDN. Asta, da, asta e interesant. În rest, dosarul nu are treabă. Dosarul are treabă cu Udrea, nu ca să destructureze cumva sau să lovească mafia asta uriașă care a înghițit miliarde de euro din energia română. Reamintesc că am povestit și mai devreme că Elena Udrea spunea eu cu Buzăianu, că de eu cer cu Buzăianu din 2005. Vreau să reamintim un pic cum l-au adus pe Buzăianu pe calea cea bună, oana întâi, dau și imediat la tine. Doar 10 secunde, că e important. Miliarde de euro, spune domnul Ciuvică, și așa este, ca atare trebuie să luăm în considerație că șpaga asta de 5 milioane e foarte mică. E de rulaj, e sumă de rulaj. Pentru partid, doar o parte din poate ce a dat Buzăianu la partid în acea campanie electorală. Putem să ne întrebăm și așa. 5 milioane de dolari tratați de Elena Udrea ca bani pentru partid. În 2005, în calitate de consilier de stat la Departamentul Economic al Administrației Prezidențiale, Bujor Bogdan Teodoriu a intervenit alături de consilierul prezidențial Stolojan în favoarea Alro. Stolojan avea acțiuni la Alpro, o societate care a funcționat cu Alro. Stoica, unul dintre cei mai apropiați colaboratori ai lui Stolojan, era avocatul Alro. Ca urmare a intervenției, Energy Holding a renunțat la o parte din energia de la Hidroelectrica în favoarea patronilor ruși de la Alro Slatina. În 2007, în fața Comisiei de Anchetă a Pieței Energiei, Opriș, președintele ANR, a recunoscut că a fost cel care a recomandat Energy Holding să iasă din contractul direct cu Alro. Recomandarea lui Opriș a venit în urma unei discuții avute de el în biroul ministrului Șereș, Codruț Șereș. La discuții au participat Șereș, Opriș, doi consilieri de la Cotroceni, Bogdan Bujor Teodoriu și Teodor Stolojan. La rândul său, fostul ministru Șereș a declarat în fața aceleiași comisii că întâlnirea a avut loc la inițiativa lui Stolojan și Teodoriu de la Cotroceni. Consilierii le-ar fi spus lui Șereș și Opriș că nu-i normal că o firmă mare ca Alro să cumpere energie de la un intermediar ca Energy Holding și nu direct de la Hidroelectrica. Practic, Alro vrea să îl sară pe Buzăianu de la Energy Holding și avea sprijinul politic. Șereș a precizat că le-a spus consilierilor că nu se poate interveni într-un contract între firme. Și a mai spus că a primit 3 telefoane de la președintele Băsescu în care îi se spunea să ai grijă de Alro, să nu-i se întâmple, Doamne ferește, ceva. Și pe 4 noiembrie 2010, Traian Băsescu declara la bine. S-a vândut fără să-și dea nimeni seama unor ruși Alro, adică. Și de unde au fost buni pentru Voiculescu și aliații lui de la PSD când au vândut Alro, când vin și cer energie electrică, dintr-o dată nu mai sunt buni. Ei nu cereau energie să o ducă în birou, erau managerii lui Alro, care au venit cu următorul mesaj tradus. Domnule președinte, de 3 ani, în fiecare an trebuie să ne ducem să dăm șpagă cu valiza la Ministerul Industriilor ca să primim un contract de energie electrică. Ba mai mult, suntem trimiși la din ăștia care sunt firme de un birou și un telefon, care au
contractele de energie și ne dau la preț de speculă energie electrică. Asta au spus directorii de la ALRO. Au încercat la Ministerul Industriilor și li s-au cerut bani ca să primească energie electrică. Ba mai mult, au fost trimiși la Energy Holding în mod direct să cumpere energie, pentru că Energy Holding avea energia de la hidro contractată. Sigur, cu sporurile, adică adaosurile de rigoare. Oricare e problema la ALRO, eu i-am primit în audiență după ce au depus de câteva ori memorii din partea sindicatelor, directorilor, acționarilor. După ce au discutat cu consilierii mei, șefa cancelariei, apoi Stolojan și Bogdan Teodoriu, care în cele din urmă mi-au făcut referat în care mi-au prezentat situația, oamenii aceștia n-aveau pentru ALRO 25% din energie. De ce era important pentru ei? Le lipsea 25% și trebuia să dea șpagă. Acolo am pus remarca usturătoare pentru guvern. Era ironică. Rog, analizați scrisoarea și dispuneți în conformitate cu interesul guvernului, dacă e posibil, și cu interesul economiei naționale. Păi când eu știam că o instituție a guvernului, Ministerul Industriilor, le cerea șpagă, era clar că fac o diferență între interesul guvernului, care era să le ia șpaga, și cel al economiei naționale, care era să funcționeze ALRO. Ce făcea Băsescu, de fapt, aici? În primul rând făcea, scuzați-mă, dar mă întreb puțin. Dar vă rog, nu aveți de ce să mă întreb. Ați scris carte pe tema asta, vă dați seama. Vedeți obsesia cu Voiculescu? E ceva patologic, da, pur. Da, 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 adică da. Chestia asta cu ALRO, cu privatizarea, în 2010, îl bagă și pe Voiculescu în discuție Băsescu. Complet aiurea, ce treabă a avut Voiculescu cu privatizarea ALRO? Cred că nici nu mai era purul la guvernare, la guvernare alături de PSD când a fost privatizat ALRO. Dar omul el, complet bolnav, vă dați seama, din 2010, vă dați seama cum a evoluat chestia. ALRO a fost privatizat undeva în 2002-2003, împreună cu Banca Mondială, la vremea respectivă. Și era exact când Voiculescu, practic, și purul s-au certat, s-au separat de PSD. Absolut, deci nici o treabă. Adică orice bunie tot ala, cam atât am vrut. Dar este scandaloasă referirea lui la șpagă în mandatul lui de președinte, se cerea la Ministerul Industriei, parchetul ce făcea? N-am înțeles. De ce domnul Băsescu n-a sesizat oameni bun? Parchetul, dacă vă cere șpagă Ministrul Industriei. Stenogramele din dosarul ALRO arată foarte clar că ministrul Cereș nu a vrut să facă jocul pe care l-au făcut, da, Băsescu cu Udrea și cu Videanu, care a semnat să li se dea energie ieftină, stabilind că industria de aluminiu este prioritară pentru România. Acesta a fost mecanismul legal prin care rușii au obținut ce au vrut. Dar stenogramele alea sunt fabuloase, pentru că ele vorbesc și de nucleară electrică, și de preț, și de termen, și împart apa, aerul, da, în funcție de ce, de unde vreau să cumpăr și ce vreau să-ți regle. Ce au făcut rușii? S-a schimbat puterea în România, s-au dus la nou stăpâni, prin intermediul lui Cocoș, De ce nu s-au dus direct cu memorie la Cotroceni? De ce aveau nevoie să scoale pe Cocoș din pat cu doamna lângă el, să vorbească cu doamna prin intermediul lui Cocoș? De ce vorbesc de cadouri pentru doamna fix de ziua ei de 26? De ce zice Anastasiu că s-au dat 4 milioane de euro la hotelul lui Cocoș? De ce pe toate stenogramele cel care poartă discuția cu rușii de la ALRO este Cocoș? De ce nu sunt consilierii? De ce Nicu Jur Bogdan Teodoriu, de exemplu? Deci astea sunt de... Și vine și Elena Udrea în 2007, că de asta spun că era... Am vrut să o pun în contextul în care noi vedem că în 2009, deja 2010, înțelesese Buzăianu unde trebuie să ducă și cu ce. Căci în anii dinainte fusese sărit pentru ALRO, cam asta, adică se șicanau. Credeți că n-a înțeles din 2004-2005, din decembrie 2004? Poate că n-a înțeles suficient că lucrurile nu erau în favoarea lor atunci. Și vine Elena Udrea și în 2007 și zice una dintre măsurile care se impun ar fi suspendarea contractelor hidroelectrică cu băieții deștepți din domeniul energiei. În felul acesta, rezervele de apă din lacurile de acumulare ar putea fi folosite pentru combaterea efectelor secetei. Însă acum hidroelectrica livrează electricitate ieftină băieților deștepți. Ați văzut unde s-au dus să ducă banii după aceea băieții deștepți, doamnelor și domnilor? Care o vând mai departe? Dacă s-ar suspenda contractele, profiturile unor ar scădea considerabil. Dar aceste contracte continuă și interesul țării are de suferit. Alice Vrăbiș, zâmbiți. Deci, ofensiva asta a lor împotriva băieților deștepți și a doamnei Udrea și a lui Traian Băsescu este atât de caragioasă, când este evident că era sursa de finanțare a partidului. Eu o pun întâi pe seama partidului, că s-a alimentat PDL-ul din aceste șpăgi.
că și-au mai băgat și ei bani în buzunar sub formă de mici cadouașe de ziua lor sau ce le-a mai scăpat un milion de euro. Se pare că Selim era la hotelul lui Cocoș? Sau... Nu știu, ce-au luat și ei, dar eu cred că mai a fost o strategie a lor. Evident. Pentru că ei vroiau șpăgile și ca să înțeleagă, băteau șaua și ca să priceapă iaba. Buzăianu, când a văzut ce s-a întâmplat la Alro și ce fac ăștia, pentru că bă, dați seama, nu era cel prost, avea informații și asta. Cum a făcut Băsescu cu Alro, că el a fost sărit de la Alro din afacere. De la că el, privatizare, da, nu știu. Nu, de la privatizare, nu știu, dar el furniza energie la Alro. Și Băsescu a intervenit ca să nu mai furnizeze el energie, să-și ia ăștia direct tot ieșirea de la hidroelectrica. Omul s-a prins și a făcut două lucruri pe care le-am descoperit. Unele noi, altele procurorii. S-a dus și la umplut de energie electrică ieftină pe Mircea Băsescu în Porcul Constanța. Pentru pui. Pentru fabrica de pui, dar și cu drept de revânzare, port de rent, cum se spune. Și a doua chestiune, ne-o spun procurorii de la DNA, de data asta, s-a dus și cu valiza la Udrea. Asta e o operațiune mafiotă, nu e nimic care așa. Deci le-a arătat pisica, domnule Bogdan Chiar. Păi intens, păi, dacă i-a amenințat că le ia contracte și le-a și luat, după care, ce era să facă reacționat? Ușii de la Alro foloseau energie electrică, 7% din energie electrică produsă de România, în bandă. A trebuit să explicăm un pic telespectatorilor de unde vine profitul ăsta uriaș al băieților deștepți. Hidroelectrica produce cea mai ieftină energie la nivel național, față de nuclear electrică, față de termocentrale sau centrale pe păcure sau pe gaz. Nu vă luați neapărat de cifre, că nu le știu, dar lucrul este foarte simplu. Te duceai la hidroelectrica, dacă erai domnul Buzăianu, făceai un contract gros de 100, 200, 300 de milioane de dolari, de euro, mă rog, înainte și luai megawatt-oră cu 20 de dolari. Același megawatt-oră, n-ai cum să stochezi energie electrică. Mă rog, e foarte complicat dacă vrei să... Dar n-ai cum. Îl vindeai mai departe celui care utiliza energia, să spunem, cu 50, cu 70 de dolari pe megawatt-oră. La fiecare megawatt-oră făceai un profit de 2-3 ori mai mare față de investiția făcută. Exact. De acolo sunt aceste sume uriașe care mergeau la băieții asta de șteți. Asta era miza contractului cu Hidroelectrica. Asta era miza. Mai departe, în această zonă, energia mai scumpă produsă de nuclear electrică, de termocentrale, mai ales termocentrale produc cea mai scumpă energie, trebuia să meargă la alți consumatori sau la consumatorii casnici. Și atunci cei mai fraieri în general. Cei mai fraieri în general. Asta e viața. Cei mai fraieriți, că săracii nu sunt fraieriți. Suntem, bă, și fraieriți. Au votat în zona asta. Când rușii s-au dus la Cotroceni la vremea aceea, eu am spus în felul următor. Dom'le, numai ia aberant, noi plătim 70 la Energy Holding, în timp ce Energy Holding umbra cu 20 la Hidroelectrica. Vă dăm noi 35 la Hidroelectrica, deci mai mult decât băieții deștepți, deci și Hidroelectrica să câștige ceva și luăm noi, că noi folosim energia aia, dăm locuri de muncă, plătim taxe și impozite la industria aluminiului. Energia electrică e materie primă, fiindcă ei consumă foarte mult. Și aveau și dreptatea lor, fiindcă noaptea, să spunem la ora aceasta, energia electrică este în exces în România. Și așa era și până 2005. Adică n-ai ce să faci cu ea. Nu poți opri centralele, depinde centrale pe cărbune, nu le poți opri la 9 seara sau la 11 seara și să le dai drumul la 7 dimineața. Mecanismul e explicat de rușii de la Alro. Exact cu cuvintele domnului Chiriac, spuneau și ei de la impresionat pe domnul Băsescu. Problema e că ei n-au vrut decât să-l scoată pe Buzăianu de acolo ca să facă ei profiturile alea uriașe, pentru că ei nu s-au dus cu niciun euro cu niciun dolar peste prețul cu care luau băieții deștepți. Poate s-au dus chiar sub ce luau băieții deștepți. Poate Bogdan Chirac vreodată va vrea să povestească culisele, întrucât el apare și știe asta bine în acest dosar,
Alro, poate va avea vreodată să povestească culisele ajungerii lușilor la Cotroceni. Eu cred că aveți această obligație publică, domnule Chirac. Culisele sunt foarte cunoscute de instituțiile statului. Ce este fals este această idee. Sigur, e corect ca un combinat să vrea să cumpere direct de la. Dar în momentul acela, dacă puterea politică reprezentată de Traian Băsescu, de miniștrii săi, de consilierii săi, ar fi zis cum facem ca hidroelectrica să scape de aceste contracte. Nu o fi Chițoiu în mintea luminată a României și el a știut să bage hidroelectrica în insolvență. Hai să fim serioși. Găseau, dacă doreau, motive solide în 2005 să scape de aceste contracte și hidro să vândă liber pe piață. Ori hidro ce a făcut? A vândut sub prețul ei de producție. Oamenii ăștia au băgat-o în găuri uriașe de miliarde de euro și hidro, ca să dea, spuneți că e în exces, domnule Chirea, și asta mă scoate din sărite. O fi teoretic noaptea un exces de energie. Dar noi am fost prin hidroelectrica în deficit de energie. Că de-aia a cumpărat la prețul de la electrocentrale ca să depopulație. Deci numai când sunt atât de pătimași, încercați să fiți mai rațional într-un subiect care ține de energie, de capacități de producție de bani. Deci nu hidro. Domnule Chiriac, vă explic eu. Explicați-mi foarte clar. Cu cuvintele rușilor și cu actele rușilor. Da, când au intrat în insolvență, că au trebuit să bage hidroelectrica în insolvență, când a venit domnul ăla, care e un tip bizar, dar care a făcut treaba acolo. Bolza, așa. Da, chiar a făcut treaba. Ce au făcut aceiași ruși de la Agro? Ei luau, acum s-ar putea să greșesc puțin la cifre, dar foarte puțin. Luau, cred că, cu 120 de lei megavatul ăla și s-au dus ei la hidroelectrica, la domnul Borza, cu acte oficiale și au spus ei, bun, ca să continuăm, vă dăm 180. Știți? Deci ăia 60 și bani din urmă și nu știu ce, tot ăia erau banii pe care i-au băgat Băsescu cu Udrea, cu toată combinația asta, în buzunarele rușilor. Din moment ce ei, când li s-a rupt mega afacerea, când a oprit ăsta conducta, ei s-au dus, domne, noi ne descurcăm cu 180, hai dați-ne cu 180. Păi atunci de ce ai făcut toate chestiile alea ca să iei cu 120? Pentru că ăia 60 erau... Vreau să spun și eu. Doamne, în 2005 nu Băsescu ne făcuse contractul. Dar nu asta este. Intrăm foarte mult. Ceva, 10 secunde pe subiect. Pot să vin la dumneavoastră, vă rog. 10 secunde pe subiect. Ce înțeleg eu în calitatea mea de jurist? Vine o firmă care are contract cu altă firmă, amândouă private, la oficiu de stat, la președinție, și zice... președintelui să-i ajute, să intervină tot la stat, la minister, cu care președintele teoretic nu are nicio legătură, prin doi consilieri care sunt demnitari, ca să rezilieze un contract încheiat între o firmă care acționează pe principii private, hidroelectrica, cu altă firmă privată, ca să le fie bine alora care s-au dus la președinte. Deci mie mi se pare culme, adică noi doi privați, unul dintre noi sau celălalt președinte, m-a făcut puțin trafic de influență la economie, că nu este economie să facă puțin trafic de influență la hidro. Stat, practic. Păi da, dar se ghidează după principiu, are consiliul de administrație, director general, e în economia știu, de piață. Eu constat un singur lucru. Punctul meu de vedere, că... am înțeles. Este un trafic. Hai să facem următorul. Băieții deștepți aveau atâta putere și în chestia asta, că până la urmă ne ducem așa într-o zonă. Am devenit foarte tehnici în acest moment. Bun, vreau să spun așa, băieții deștepți aveau atâta și au atâta putere încât cel care a scos hidroelectrica de sub puterea lor a fost Remus Borza, a fost condamnat pentru, într-o aberație de proces. Nu aberație, sigur, cu suspendare, că omul e înapoi acolo, dar are condamnare. Da, da, ați spus frumos lucrurile și atunci veniți exact unde spunem și noi, că aici era mânărie cu toate lucrurile. Hai să-l vedem pe Traian Băsescu, cel care dorește, știți, e nemulțumit de sistem. A devenit președinte la Mișcarea Populară și vreau să pună, domnule, ordine, că nu se mai poate. Nu e ordine în sistem, ascultați-mă. Traian Băsescu. Vreau să conducem acest partid pentru continuarea a ceea ce a rămas nefăcut după cei 10 ani pe care i-am petrecut la Cotroceni. Pentru că, așa cum spuneam la încheierea mandatului,
Așa cum spuneam la încheierea mandatului, am îngenunchiat sistemul, dar nu l-am înfrânt definitiv. Ci am o datorie de onoare să rămân alături de un partid până când vechile structuri nu vor mai influența viața economică, viața socială, viața politică și mai ales deciziile politice. Am reușit dintr-un singur motiv. N-am făcut niciodată compromisuri pe sub masă cu nimeni. Orice compromis am făcut a fost public și atunci când am făcut alianțe și atunci când am construit guverne împreună cu dragul meu PD și PDL. Da, așa e viața. Au ținut să se facă liberale, au acum un pedigree de vreo 150 de ani. Deci și valizele alea nu erau pe sub masă, erau pe sub pat, pe unde? Eu am fost la congresul PMP astăzi. Așa. Așa. Am auzit că au avut contracandidați mulți. Contracandidați mulți, s-au votat în 0-1 secunde că s-a votat deschis, nu asta e problema. A venit și un cetățean la mine, eram și cu o colegă, doamna Dăgătescu și cu domnul Striblea și ne-a spus că au venit aduși pe bani acolo. Nu. Doamna Dăgătescu a făcut investigația, nu știu că... Dar asta a spus omul, mă rog, apoi a apărut domnul Onașa. Și noi am avut o înregistrare. Am văzut, am văzut, așa este. Deci clar. În această zonă, mă rog, nu asta, nu asta m-a preocupat. Trebuia să fie plină sala palatului, da. Bănesc că mâine fiți cu ridică pe toți, sigur, da. Oana, sigur, frică de jos, pentru că potrivit regulilor trebuie să le faci contract de muncă azi ieri, dacă sigur. I-ai plătit și este legal, sigur. Dacă nu, te atunci mâine cred că o să-i umfle. Deci am fost surprins de două lucruri. Lungimea neobișnuită a discursului domnului Băsescu, cred că a fost o oră și un sfert. Și a doua chestiune a fost un discurs extrem de plicticos și grețos. Domnului Băsescu. Deci a fost un tip de discurs care nu putea mobiliza absolut nimic. Atenție! În sala Palatului, mă rog, umplută cum s-a putut, probabil că erau și 1000-2000 de PMP-știi cinstiți, poate că restul erau aduși, eu știu, să atâta bubească, erau conferințele de presă la Cotroceni. Da, atenție, discursul a fost înțelegător, total, total nepotrivit. Omul poate nu-i stătea gândul la pâmp acolo, ci la Udrea. Ce face cu Udrea? Noi ne așteptam... La adversar în ceea ce îl privește, nu. Nu vă faceți griji. Dar la doamna Udrea, vă dați seama că era cu mintea. L-am văzut la televizor. Deci asta încercam să explic doamne ciută. Dar tot grețos rămânea. Și tulmura și plictisitor, tot o nesimțire. Încercam să spun ipocrizie. Că mă așteptam la domnul Băsescu să facă ceea ce știe el mai bine, atacul la persoană. Și deci mă așteptam să spună, domnule, Iohannis, e în concediu, Ponta a plagiat, Oprea. Singurul pe care l-a pomenit cumva pe acolo, dar fără să-i spună numele, a fost vicepremierul Gabriel Oprea, într-un context nu prea favorabil. Dar nici măcar lui nu i-a pomenit numele. Singurul nume pomenit acolo a fost al doamnei Oana Zăvuranu. Da, ca să primească răspunsul la da, televiziunile tabloide. Domnule Florea. Da, atenție, domnul Băsescu cumva în această zonă încearcă să ocupe spațiul lăsat liber de Partidul România Mare și Comunul Vadim Tudor. Da, domnule Florea, doamna Udrea, în schimb, este o doamnă hotărâtă care a venit în fața dumneavoastră la Comisia Juridică hotărâtă să vorbească. Și atunci eu am dat acest sincron, nu ca să vorbesc de viitorul lui politic, ci să aflu cum domnul Băsescu acum, spune domnul Ciubică, neîngrijorat pentru sine. Eu îndrăznesc să sper că o fi îngrijorat și pentru sine. Zice, domnul Ciubică nu are dreptate acum, din nefericire, în mod excepțional, are dreptate. Nu cred că domnul Băsescu e îngrijorat. Domnule Florea, doamna Udrea este acum pregătită să spună și de Băsescu sau doar de PDL? Că ziceați dumneavoastră La întrebarea pe care am adresat-o eu, referitor la această atitudine a ei cu privire la ceilalți care îi tot fac de anunțuri, a spus că va spune tot ce știe, dar eu vreau să vă relatez așa un... N-aș fi vrut ieri pentru că era încă în emoția evenimentelor așa. Dar ieri
noi eram foarte atenți pe partea asta, față în față cu ea, PSD-ul. Partea alta la PNL, toți stăteau și butonau telefoane, se uitau în sus, zâmbeau, la care doamna Udrea zice, da, data trecută când am fost în fața dumneavoastră, a mai fost un deputat de la PNL care tot așa rângea și se juca cu telefonul și după două săptămâni a fost arestat. S-ar putea să vi se întâmple și dumneavoastră. În momentul ăla s-au pus toți așa mai atenție în scaun și au început să uită la dumneai cu atenție. Am mai spus vreo două, trei lucruri, după care a zis, oricum, e de notorietate. Toți de la PDL știau că Buzăian a dat bani în campanie la PDL. De ce să plătesc numai eu? Și în momentul ăla, iar au început telefoanele și nu se... Și asta este explicația mea cu privire la modul în care s-a votat. Adică... Foarte interesant. Cel la care face referire este deputatul PNL arestat în dosarul ANRP, că există și un deputat de la PNL, Teodor Niculescu, exact. Și o fi fost și el, era în Comisia Juridică. Asta este din planul de victimizare a Comandești, din speranța de a atrage atenția tuturor. Nu este amenințare. Ea a băgat pe marii bărbați din PDL sub masă, cum se plângea că alți bărbați nu este sub masă, pentru că de 24 de, mai mult ce sunt, 30 de ore, sunt mulți marii bărbați. Doamna Sandra Stoicescu, dacă eu v-aș spune că v-am dat șpagă, că știu că ați luat, sau că v-am dat eu șpagă, sau că nu știu ce, sau că v-am dat și nu dezmințiți, ba da. Ăștia de la PDL n-au zis un cuvânt. Și vă spun că vă dau în judecată. Așa, cum vă permite să spunem? Ei n-au zis că n-au luat. Televiziunile lor din zona asta n-au abordat subiectul. Dar în restul presei se vorbește despre asta. Dom'le, Blaga, toți ăștia bărbați de seamă. Care v-ați fi fost de față când s-au adus banii de la Buzăianu. Adică, banii... Niciun cuvințel. Vă rog, vreau să mă duc la Zdrăgici. Sunt foarte curios. Tot o declarație de mâinilor. Sunt foarte, foarte curios cum o să voteze susținătorii statului de drept, ăștia de la PNL, PDL ce sunt, cum o să voteze când o să fie miercuri cu arestarea. Sau nu vor veni, pentru că acum nu au venit, să știți. Declarația scurtă. Împotriva anchetei scurt. Deci doamna Udrea a sunat la DC News, la redactorul care a și aflat informațiile și a dat știrea și a făcut exact această precizare. Mă rog, noi nu prinsesem pe surse, cum am prins și ne-am asumat. Deci a spus foarte clar, nu că dânsa știa de șpaga dată de Buzăianu la PDL, ci că PDL cunoștea exact ce spune domnul Ciuvică, probabil că a vorbit cu doamna Udrea, PDL știa faptul că banii de campanie veneau de la domnul Buzăianu. Toată lumea de la PDL știa că Buzăianu a dat bani în campanie. Și noi am făcut precizarea. De ce să spunem? Mi se pare că această ofensivă pentru arestarea pentru a treia oară a Elenei Udrea deja nu mai dă bine și nici nu are nevoie să se mai victimizeze, pentru că profilul care îi se conturează este exact acela de victimă. Asta cred că va fi percepția generală până la urmă. Este o femeie care a fost arestată în două serii și care e trimisă deja în judecată în două dosare. Prima problemă care se pune și prima întrebare legitimă este de ce mai e nevoie de arestarea ei preventivă pentru niște acțiuni care s-au petrecut cu foarte multă vreme în urmă. Deci asta este o primă chestiune care ar trebui să o protejeze ca imagine. În al doilea rând, că s-au dat bani la partid, iarăși o chestiune de notorietate și DNA-ul o știe și din alte denunțuri și din alte dosare în care s-a aflat felul în care se cumpărau geci, se aduceau și se inscripționau, se dădeau bani. Deci nu mai este nicio chestiune de noutate. Gabriel Sandu este primul care a făcut denunți în dosarul Microsoft în legătură cu bani la partid. Prin urmare, ce nevoie mai are DNA-ul acum să denunțe Udrea? În orice caz... Nu are nevoie. Udrea are nevoie ca să-i amenințe pe ăștia. Dar se ridică o minge la clasă. Dar pe de altă parte, vă întreb și eu acum, domnul Ciuvică, e nevoie de confirmarea Elenei Udrea că se duceau bani la partid? Adică ce-a spus Gabi Sandu? Dar eu sunt convins că Elena Udrea poate să spună lucruri mult mai tari, mult mai bine conturate, chiar decât cele spuse de Gabriel Sandu și decât Cocoș, pentru că ea era mult mai importantă. Să primim banii.
Și da, atunci... Dar să l-am înțeles din comunicat, mai o secundă, îmi cer scuze, din comunicatul DNA-ului că ar fi vorba de o sumă destul de mare pe care ar fi primit-o Merar, dar și de 900 de mii de dolari sau euro care erau acțiuni la un trust media care... care publica ziarul Evenimentul Zilei, ceea ce iarăși explică multe în legătură cu felul în care a fost influențată politica editorială a acestui ziar, dacă mai era nevoie. Oricum, nădăjduiesc și față de ce spune... Explică, dar iarăși doamna Udrea a fost foarte, foarte clară. A spus despre... că are trei probleme în dosarul ăsta. Vila, banii ăștia pentru presă și pentru Evenimentul Zilei și șpaga aia de la partid. A zis cu partidul, cu PDL-ul, a zis cu banii pentru finanțarea unui ziar, dar nu numai. Deci a spus că mai sunt și alte de-astea din presă cu finanță. Deci are de spus și despre asta, poate să spună. Și a zis că și cu vila aia, care e un mod pe politică, are ce acolo de spus, că e cu totul altceva despre vila. Deci doamna Udrea le-a dat trei mutări în plic pe fiecare subiect. Și m-am spus, nu știu, domnul Chiria, dumneavoastră sunteți mai liberal așa. Ce și totuși eu insist că Traian Băsescu... Domnul Dumnezeu arde cu Oprea, cu motociclistul, săracul de el care amune. Dar cu asta, cu curcoiul de bani, nu știu cum înțeleg. Traian Băsescu, care a dat cu domnul Chiria, trebuie să-mi iau un piciușor. Traian Băsescu se schimbă însă. Tot ziceți că el nu e îngrijorat pentru el, că o fi îngrijorat pentru Udrea. Totuși eu vreau să vă uitați la evoluția lui vis-a-vis de Serei și Florian Coldea. Pentru că de unde când spunea Elena Udrea că de acolo îi se trage și până la urmă tăcut, Traian Băsescu nu-i lua apărarea, nu întărea, nu susținea, acum brusc e el supărat pe Florian Coldea într-o ieșire absolut aberantă, un atac din ăsta în care nu i-a convenit și l-a jignit că n-a făcut bine că a primit o medalie. Hai să ne amintiți, uitați-vă la schimbările lui Traian Băsescu. În mod categoric n-a spus, dar președintele nu are niciun mijloc de verificat. Singura instituție care legal controlează serviciile de informații este Parlamentul României. Președintele doar este un beneficiar de informații strategice. Nu este calitatea mea să le comentez. Nu-i normal să accept ca general al armatei române decât decorații militare, care se dau la schimb se, în anumite condiții. Deci, după părerea mea, nu e normal să decorezi stat, să accept să fii decorat, tu, ofițer român, să accept să fii decorat la o ambasadă când sunt ordine militare, este una. Asta se întâmplă pe front. Și, în general, militari care să meargă, general, să meargă să le curgă balele pe la ambasade, pentru o decorație, nu prea iau demnitatea lor. N-am mai dat și atacurile... 11 septembrie. A fost primul, că primul act a fost exact. Atac la Coldea, după apoi o săptămână la Căveșii și după încă o săptămână la American Direct. Exact, să ne amintim că Elena Udrea spunea că ea știa, cam pe când avea întâlnirea cu Dan Andronic și cu Traian Băsescu la masă, știa, da. Ea deja știa. Și el știa. Și el începea să atace, domnule Ciubică. Da. Și pe Florian Coldea și pe Laura Conduța. Eu cum vă zic că este un război practic în interiorul sistemului securisto-mafiot creat de Traian Băsescu. Păi dacă a spus astăzi, acum, sistemul care a funcționat perfect, a funcționat ca un angrenaj. Acum nu mai funcționează ca un angrenaj și rotițele se luptă între ele. Pentru... supremație, pentru putere, pentru ce se luptă. Ce e politic, așa e pentru următorul. Dacă doamna Udrea s-a hotărât să vorbească... Și dumneavoastră așa ați simțit-o? Eu așa am simțit, am și întrebat-o și mi-a răspuns direct că are de gând să spună tot ce știe despre lucrurile astea. Că a zis că știe și știe foarte multe lucruri și știe și unde s-au dus banii și câți bani au fost. Părerea mea este că încearcă să facă loc acestui partid al președintelui, pentru că va da în direcția de președinte. Acest partid va lua voturi de la PNL, nu de la nou PNL. În momentul în care lovești oameni din vârful actualului PNL, bineînțeles că îi faci loc domnului președinte. Ea nu mai are nimic de pierdut teoretic. Și în aceasta... Are multe de pierdut. Era la pușcărie, nu cred că are mare chef să meargă. Păi da. Și atunci, probabil, la libertatea, credeți-mă, ea în politică... Dacă eu vorbesc despre ce a politică... Una, două, și mai găsește ea asta.
este un mecanism logic, iertați-mă, deputat, știu că sunteți și foști judecători, dar de data asta cred că este unul extrem de subțire. Adică dumneavoastră vă închipuiți că dacă Udrea este audiată de procuror și începe să spună atâtea milioane de la Buzen, atâtea milioane de la Pinel, atâtea milioane de la ala, și ea s-au dus așa, la Vasile Blaga, la ăla, la ăla, la Băsescu. Și mai puțin la Băsescu. Toți ăștia o să tacă și Traian Băsescu nu o să fie beneficiarul acestor bani măcar din perspectiva campaniilor lui în care s-au băgat acești bani în 2012 în referendum. Cu ce bani s-o fi făcut toată munca pentru domnul Băsescu? Și atunci ăștia se ducă toți în pușcărie, dar Traian Băsescu de a fost din cotizații. Haideți să fim serioși, domnul deputat. Nu știu dați pe copii. Acest lucru, de fapt, a fost la pușcărie pentru trofeul calității, în condițiile în care acolo nu sunt gențile de bani duse. Dar aici pot exista martori, aici pot exista documente care se atestă care s-au scos bani, că s-au scos bani, pot exista niște probe. Explicați-mi ce probe credeți dumneavoastră care exista, dacă unul dintre ei s-ar fi dus să-i dea banul Băsescu. Deci, legătura, relația care se poate face între foștii colegi de partid ai doamnei. Stați puțin, sunt oameni care au stat în pușcărie pentru că am zis cu tare i-am dat. Cazul fostului ministru David este... Da, bineînțeles, dar e caz de la dumneavoastră, domnul... Florea, n-au, cum îi cheam, Bunea Stancu, cu Nicolae, cu miliardarul, n-au intrat la pușcărie pentru că a zis onorata instanță că niște bani plătiți pentru niște sondaje de-astea de opinie pe teme tehnice erau de fapt sondaje de opinie pentru campania lui Joana din 2009 și au băgat de aia la pușcărie. Și ele este greu. Că nu e numai cazul ăsta, zi, ești cazul ăsta. Au putut exista stenograme, au putut exista martori, au putut exista înregistrări, au putut exista documente. Pentru că sunt oameni obișnuiți. Întrebarea este, dacă unul dintre ăștia zice, m-am dus la Băsescu la Cotroceni sau la ea la casă și am dat bani, cum se poate demonstra lucrul? Se poate. Dar nu, eu nu înțeleg altceva, domnul deputat. Să vrea lumea să le demonstreze că le demonstrează. Pe care l-ar da doamna Udrea acum ar putea să-l propulseze pe Băsescu și să-i consolideze poziția pe scena politică în detrimentul liderilor PNL, noul PNL, pe care să-i decredibilizeze și de la care să ia voturi. Pentru că Traian Băsescu nu trebuie să fie luat neapărat bani să-și îi bage în buzunar în asemenea logică. El putea să fie beneficiarul, să zice, campaniile electorale s-au ținut din șpagă, partidul și l-a ținut din șpagă, toate manifestările publice, inclusiv cea de astăzi, sunt tot din șpagă, domnul deputat, că nu o să-mi spuneți mie care pâmpul ăsta, astfel de resurse financiare, încât să plătească suma de bani pe care ne-o spunea domnul Chiriac la începutul întâlnirii noastre pentru cei 1000 sau 2000 de participanți. Eu răspunsul acesta nu zic. Deci tot pe șpăci vorbim. Dar rugămintea mea este, înregistrați ce v-am spus și vedeți că peste o lună, două, trei, O să asistăm la o explozie în ascensiune, în sondaj a domnului Traian Băsescu la candidatura pentru nu se știe ce. Pentru primăria capitală. A dat înțeles omul că va candida și eu cred. Și cu șanse reale, nu? Am și pus pariu cu domnul Ciubică că dacă va candida, are șanse. Domnul Ciubică a spus clar cine va câștiga, nimeni. Asta este un răspuns memorabil. Nimeni a spus? Nimeni. Nu mă pot opune acestui rezultat. De ce? Înseamnă că nu mai faceți alegeri la primăria capitale. Nu este statul de drept. Era un răspuns ironic la o ofertă tristă la candidatură la primăria capitale. Luăm o pauză de publicitate. Imediat după o să mai aflați un lucru cheie. Cine e primul om pe care îl trage Elena Udrea după ea? Și o să aștept de la dumneavoastră, domnule Florea, dar nu numai. Mulțumesc foarte mult! Ne vedem după pauză! Am revenit în direct, doamnelor și domnilor, și promiteam că vă vom spune cine e primul om pe care îl trage după ea Elena Udrea. Să fie Băsescu sau cine să fie, domnule Florea? Cine credeți că va fi din ce ați văzut-o acolo? Pe Elena Udrea. Cred că un om cu foarte mare răspundere în actualul PNL, de la vârful noului PNL. Numele pe care l-a pronunțat Bogdan Chiriac mai devreme, adică Vasile Blaga? N-aș vrea să vă dau detalii. Dar credeți din dosar sau credeți din afirmațiile Elenei Udrea?
n-a nevoie să dea nicio informație din dosar, așa că tăcerea dânsului eu o să o interpretez ca pe o subliniere a ce spunea Bogdan Chiriac, că Bogdan Chiriac a spus Vasile Blaga primul. De ce? Tot pe surse am aflat tot și tot pe surse, dar de ce te gândești, punem în acest context? Vedeți, ați dat o chestiune, un reportaj cu doamna Udrea când a ieșit conferința de presă. Da, da, da. Deci doamna Udrea, întrebată fiindcă jurnaliștii aflaseră de afară, că asta e viața. Care cunoscut când deschizi dosarul la 30 de inși, sigur că nu mai e secret dosarul. Și doamna Udrea vă întreabă, foarte candid. Aveți microfoane în sală? Da, ți avem microfoane în sală? Deci eu ar trebui să reformulez. Când vă întreb, nu vă întreb pe cel pe care îl trage după ea, ci pe cel pe care vrea. Că sigur pe Băsescu încă nu vrea. Vreau doar să-l sper. Siguranță, Vasile Blaga este cap de listă pentru Elena Udrea. Oamenii ăștia doi se urăsc intens de când Elena Udrea era la Cotroceni. Așa, Elena Udrea să fie denunțată în legătură cu acest dosar, să facă și ea un denunț împotriva lui Vasile Blaga. Doamna Udrea a primit banii de la Buzoianu, dacă știe că banii de la Buzoianu s-au dus la PDL. Nu, eu n-am înțeles. Eu am înțeles că a spus au ajuns la PDL și s-a multe să vă spun. Nu, asta este. Și nu mă călcați pe nef să nu spun mai mult. Vă rog, vă rog, vă rog, vă rog, să fac așa pe ei. Nu, că nu degeaba am fost azi la congres. N-am vorbit cu doamna Udrea, dar însă n-a fost la congres. Schimb, ați vorbit cu Traian Băsescu, care v-a spus frate. Nu, domnul Traian Băsescu a ținut discursul, mă rog. Cine ce v-a zis? Hai, mă, dați-mi o știre. Că mai mulți lideri ai PDL ar putea să fie, să aibă probleme urmare a acestui dosar. Printre care și Vasile Blaga și Videanu sau cine? Da, mai mulți lideri ai PDL și de sex masculin și de sex feminin. Interesant, domnule Ciubică, foarte deci interesant. Deci ambele sexe vor avea de suferit. Noroc că sunt 10 secunde aveți, domnule Ciubică. Să vedem că lucrurile sunt în desfășurare, poate nu suferă nimeni dacă au înțeles mesajul. Am înțeles. Pentru că domnul Băsescu a atacat binomul, doamna Udrea atacă pe flancuri partidul. La revedere, doamnelor și domnilor, ne întâlnim luni la ora 17, ca de obicei. După această emisiune urmează Cristina Țopescu dincolo de știri. Rămâneți cu Antena 3, să vă meargă din timp.